Bun găsit pe canalul Sâmbătă 8. Suntem în The Baby in Yellow, noaptea 3. Trebuie să stăm pe canapea și să ne odihnim, dar nu putem pentru că se aude bebel. S-a trezit, mergem la el. L-am liniștit și acum îl lăsăm să doarmă. Da, un sandwich cu brânză ar fi bun. Cred că da. Ia să vedem. Feed the baby, you monster! Bun, dar cum intrăm în cameră la bebe? Locked. Este încuiată. Va trebui să găsim o modalitate prin care să deschidem ușa. Interesant, trebuie să găsim o modalitate prin care să putem deschide ușa, pentru că trebuie să hrănim bebel. Frigiderul acesta s-a mărit incredibil, am rămas închiși în el. Bun. Cred că după explozia acelui toaster în față, lucrurile au început să o ia razna. Aici este un întreg labirint în acest congelator. Iată și copilul. Gata, am ajuns, poftim. Hehehe. Acum el este bucuros, dar bineînțeles că miroase nu tocmai plăcut și trebuie să îl schimbăm. Sper că de data aceasta să nu mai zboare scutecul de aici. Wow! Chiar a fost înfricoșător. Nu știu ce s-a întâmplat aici. Wow! S-a transformat bebele. Nu arată deloc bine. Totul a luat o razna. Aici. Wow! Chiar nu înțeleg ce se întâmplă. Trebuie să activăm butonul de urgență. Wow!
Să împăcăm bebele, că se pare că e cam... momentul acesta e foarte... Wow! Am reușit să-l liniștim. Și îl ducem în dormitor. Dacă îl și vedem. Iată-l. Bebele acesta se cam transformă, după câte vedem. Și acum îi dăm, l-am pus în pat și punem jucăria lui preferată de pluș. Da. Și acum îi citim. It was cold throughout the palace. The moon shone bright outside. The wind did blew and blew. Oh no! The curtains flew open wide. The little prince was in his bed. "I'm thirsty," said the prince. So the sheep fetched a drink. "I'm dirty," said the prince. So the sheep changed his clothes. "Just one more thing," said the prince. "Before I drift to sleep." He opened up his big red eye. Devine din ce în ce mai fricoșător să stăm aici. Good night. Noapte bună, dar nu știu cât de bună va fi, pentru că din câte se întâmplă aici, nu poate fi nimic bun. Se aud șoapte. Nu, să nu urcăm scările, pentru că s-ar putea să fie ceva tare neplăcut acolo. Nu urcăm scările, dacă așa ni se spune, cu toate că, sigur, curiozitatea este mare. De multe ori, curiozitatea ne poate aduce probleme. Bun, dar ce s-a întâmplat cu bebele? Și totuși vom urca scările.
urmăm iepurașul alb. Unde o fi iepurașul alb? Se pare că ne-am achitat de această sarcină, dar jocul devine din ce în ce mai înfricoșător. Vă aștept cu un nou episod în zilele următoare. Vă mulțumesc pentru că sunteți pe canalul Săpătăl 8. Pe curând!